Salut! Clasa 8 s-a terminat. Bine, pentru mine și alți 100 și ceva de mii de copii. Acum cine e clasa 7 care vine a 8-a? Vă pică liric. Dar serios, s-ar putea să nu. Și tot vorbind de valoare națională, hai să vă spun cum a fost în experiența mea. Pot spune că am învățat câteva săptămâni pentru evaluare, să iau o notă bună, desigur, să mă duc la un liceu privat unde nu contează media de la evaluare, deci nu m-a stresat prea tare. Și mă duc acolo la ora 8, destul de multă lume, luni, proba la română. Eu normal că știam că mă descurc, pentru că matematica îmi cam dă mie de furcă uneori, nu româna. Știam doar că trebuie să fiu atent la cerințe și totul va fi ok. Intrăm în sală, eram acolo cu două doamne, ne zic regulile să nu copiem că ne dă nota 1, bla bla bla. Ne-am mai zis și la simulare la fel. Ne dă foile și vezi, doamne, că erau unii, nu și-au scris bine numele. Unii au scris de mână în loc de cu litere de tipar. Mi-a zis o colegă care era în altă sală după ce s-a terminat că era unul a scris numele unei doamne supraveghetoare la elev și s-a scris pe la supraveghetor. Bun, și nici nu ne-a zis când să începem. Am stat acolo, mă gândeam, oare când începem? Că ne-a zis că avem voie doar să citim. Și după 10 minute aflu că a început. Mă gândeam eu, firarea de proaste, că nici măcar nu ne mai zice când începem. Mă rog, eu scriu, bifez, a fost tot ok. Dar și eu a trebuit să citesc textul de vreo 5 ori să înțeleg că era tic, zombie, Vasilică. După o oră jumate termin primul și predau lucrarea la scanat. La simularea au fost mari probleme cu scanările, dar acum am mers destul de frumos. Yes, mă ia taică-miu că, normal, că nu urma să-mi iau bagajele, că le luam degeaba și stăteam și cu gândul pe ele. Mai bine lasă, fără. Dacă sunteți curioși, la român am luat 9,50 pe locul 1 sau 2 cea mai bună lucrare din școală și știu unde am greșit. Hai să nu mai zic că nu am numărat cuvintele de la caracterizare și am stat puțin stresat că cine știe dacă nu am scris destul. Noroc că scriu mic. Acum să vedem la matematică. La aia am fost puțin stresat pentru că nu prea mi intră în cap. Creierul meu nu vede scopul și logica unor mari părți din materie, deci nu o să le înțeleg, pentru că eu chiar sunt genul care gândește de ce învață anumite lucruri. Nu învăț ca un robot. Îmi trebuie probleme practice sau simple. Mă rog, și la fel ca la română, doar că am avut doi bărbați ca supraveghetori. Și ăștia ne-au zis când începem spre deosebire de data trecută cu alea două. Și ne-a dat luni codul și tata mi-a zis să iau foaia cu mine. Eu am zis că nu, el a zis că da și da a rămas. Și după m-am pus să pun foaia deoparte că cine știe dacă are cerneală invizibilă. Sau nu știu ce porcării. I-am zis lui tata acasă să s-a enervat puțin că e o prostie. Așa e. Bine că și-au dat seama că o aveam înainte să înceapă examenul, că dacă își dădeau seama după, poate mă dădea afară din sală de examen. Tot în o oră jumate termin, dar doar pentru că nu știam ce să mai pun. Nu sunt chiar paletă, dar nici bombă la matematică. Sunt la ore de nota 8 sau 9. Era unul în sală din 10 minute cerea o ciornă. Eu mă gândeam, ce cere ăsta atâtea ciorne? Ce face cu ele, avioane? Se pune pe desenat? Ce face? Că eu nu am folosit nici măcar o față de pe foaia aia. Eu am ajuns să mă rog să iau măcar 7, că a fost greu, mai ales la subiectul 3. Și am greșit 2 grile a naibii, dar rugămințile mele au fost acceptate pentru că am luat 7 și 15. Comedia per total 8,32. A fost ok, se putea mai bine, dar mă încadrez sigur la bursa de reziliență. Eu nu sunt mulțumit și la fel și părinții mei. Deci a fost un clasic happy ending.